Vă mulțumesc în primul rând că ați venit, mă mulțumesc din inimă că ați venit. Este miercuri seară, ora 20. Mulți dintre noi am decis ca să stăm cu familia, cu copiii și să ne petrecem timpul în total alt mod, în afară de cel de a discuta despre prezent și viitor. Dar unii dintre noi suntem aici ca să aflăm și mai multe, mai ales că acum s-au încheiat alegerile, avem alte lucruri de făcut importante și anume să discutăm, hai să vedem și noi cum putem să facem o schimbare în lumea asta, nu doar să existăm. Și atunci, o să vă vorbesc puțin despre motivația, de ce acestui proiect, ceea ce înseamnă Blissful și The Circle. O să vorbim despre prezent, unde suntem, ce facem și o să vorbim despre viitor. Da? Dacă aveți întrebări, bineînțeles ne lungim, cu cât sunt întrebările mai excitante, bineînțeles putem să intrăm și în subiecte, mai ales că practic vorbiți în momentul de față sau aveți în față unul dintre cei care au și fondat, dar au și lucrat la tot ceea ce înseamnă proiect de la A la Z. De ce am început acest proiect? Alex a răspuns la anumite întrebări data trecută. O să intru în niște întrebări, în niște subiecte un pic mai personale. Ce înseamnă personal? Înseamnă că eu cel puțin am 36 de ani, oameni din echipă sunt cu toții, sunt diferite vârste, 25, 26, 27, 29, 30, 22, 21 și avem oameni care sunt alături de noi de la 18 ani, oameni care au venit alături de noi la 19 ani și am zis că vrem să construim ceva mai mult decât ceea ce înseamnă istoricul acelor realizate de părinții noștri. Ce înseamnă asta pentru fiecare dintre noi? Înseamnă că la un moment dat în viața ta trebuie să iei o decizie. Ce fac și eu cu viața mea? Și noi am luat decizia asta, bineînțeles că am fost rătăciți foarte mult timp, am plecat prin străinătate, eu am stat 11 ani jumate plecat, Alex a stat 12 ani jumate plecat, prin Spania, Italia, Germania, la fel fiecare dintre noi. Vă dați seama că trebuie să experimentăm și am învățat foarte multe lucruri. Toate lucrurile astea pe care noi le-am învățat, practic au dus aici. Ce înseamnă aici? Am venit în 2018 înapoi în România, de fapt pe 17 decembrie 2017 am venit în România, dar în 2018 am început aventura de business, am construit niște business-uri, între timp unii dintre noi am avut și copii, cel de față a avut și copil. Provenind dintr-o familie care, bineînțeles, am trecut prin anumite experiențe și experiențele respective nu erau neapărat pozitive. Ca să vă dau un exemplu, bunica mea în anul 1987, când eu m-am născut, sunt născut în 1987, mi-a lăsat 600.000 de lei în cec, care bineînțeles s-au înmulțit, iar eu am avut dreptul să-i scot la 16 ani cu tutore și la 18 ani singur. I-am scos la 16 ani și la 16 ani când i-am scos cu acei 600.000 de lei din anul 1987, care, neștiind despre ce este vorba în momentul respectiv, că nu știam despre ce este vorba, am înțeles de la unchiul meu, de la mătușa mea, că erau o cantitate destul de importantă de bani. Am reușit să-mi cumpăr o bicicletă Pegas verde și o minge care s-a spart în a doua săptămână. Jucam fotbal și vă dați seama, fiind copii, am spart-o foarte rapid. Deci, practic, am trăit din plin ceea ce înseamnă hiperinflație și momentul de hiperinflație din România, care atunci nu știam despre ce este vorba. Dar am rămas blocat și marcat de chestia asta, tocmai de asta și tot ceea ce am studiat ulterior, de la liceu, facultate și master, a fost economie. Deci nu m-a interesat absolut nimic, am vrut să înțeleg ce s-a întâmplat atunci, cum s-a pierdut așa de multă valoare și cum să, practic, de la generație la generație, chiar dacă cei dinaintea noastră muncesc, totuși ajung să îndatoreze generațiile viitoare și astfel am ajuns aici. Nu o să vă dau așa multe insights-uri, dacă aveți curiozități puteți să le spuneți, dar o să vă trec așa prin niște puncte. Ulterior, bineînțeles, toată familia a vândut absolut tot ceea ce avea de vândut, că așa se face, și am rămas cu absolut nimic. Și în momentul în care am rămas cu absolut nimic, care a fost alegerea? Alegerea a fost, trebuie să construiești totul de la zero. Am pornit de la zero, am plecat în Germania, în Italia prima oară aveam, cred că, 2 perechi de blugi și 6 șosete. Am luat-o de la zero, am construit business acolo, alături de mama mea, de fratele meu, deci ei au fost alături de mine tot timpul. Ulterior, când am venit în România, am cunoscut-o pe Flori și Flori a stat alături de mine și am construit toate business-urile pe care le-am construit împreună. S-au adăugat și alții. Pentru că eu, în nebunia mea, am crezut în
tot timpul că există afară alți oameni care gândesc la fel ca mine, care au pasiuni mai multe decât, nu știu, să-și cumpere niște haine super de fiță, să-și cumpere niște mașini super de fiță. Am crezut că există oameni care au viziunea de a construi nu doar ceea ce însemnă noi, ci să lăsăm cum spun americanii, un legacy, da? Să lăsăm o legendă, să lăsăm un nume în istorie al familiei noastre, să schimbăm practic cursul familiei noastre în viitor. De ce vă spun toate chestiile astea? O să le înțelegeți la sfârșit, dar vă rog frumos să înțelegeți că sunt foarte, foarte importante. Proiectul Blissful s-a născut în anul 2000, cred că este în 2019, cam așa. La un moment dat, eu în Germania am avut alături cu fratele meu, la un moment dat, un cont de economii în care puneam în fiecare lună bani în acel cont. Legislația din Germania, pentru cei care o știu, cât economisești tu, pune și angajatorul tău. Noi fiind angajați în momentul respectiv, economiseam niște bani. Bineînțeles, banii respectivi s-au pierdut. Bineînțeles, în toți anii care am stat în Germania, Italia sau Spania și muncind pentru oameni respectivi, toate contribuțiile noastre în perioada respectivă ca angajați s-au pierdut. Poate vom avea niște drepturi la un moment dat, dar, sincer, eu am renunțat să mai sper în acea direcție. Nu o să intru în discuții politice sau contraziceri de genul ăsta, doar ceea ce vă spun, eu personal am renunțat să mai sper la așa ceva. Când am venit în România în 2019, după un an de business, am început să punem niște bani deoparte și am zis, hai să punem niște bani deoparte pentru Alice. Am apelat la un fond de investiții pe care toată lumea știe în România. Sunt două foarte mari, cu asigurări de viață, cu bla bla bla, toate nebunile astea. Bineînțeles, fiind antreprenor, n-am avut foarte mult timp și eram și soloprenor în momentul respectiv. N-am avut foarte mult timp să stau să citesc fiecare clauză din contract, să văd despre ce este vorba și ce s-a întâmplat. Practic, în afară de faptul că mi-au dat o mare țeapă economisind bani într-un cont care nu exista, mi-au spus că de fapt comisiunea de retragere în primul an, în cazul în care nu plătesc acea asigurare de viață, este 100%, deci practic eu am pierdut toți banii copilului meu în primul an. Și am zis, ok, așa ceva nu se poate și am căutat o alternativă. Care era alternativa în capul meu? Era clar să găsim o modalitate prin care, în afară de a securiza asset-uri, în afară de a securiza banii, practic, prin active reale, deci hai să vorbim să vedem ce înseamnă un activ. Eu vă spun că există diferită formă de a defini un activ în contabilitate față de ceea ce credem noi că există cu adevărat. Activul este ceva ce generează cash flow, nu ce mănâncă cash flow, da? Deci am cumpărat propriul apartament nu este un activ, da? Am zis să construim ceva, să găsim ceva, o modalitate prin care să construim un activ, pentru că business-urile fie sunt efemere, fie sunt prea inflexibile de a se adapta la piață. Noi avem mai multe business-uri în momentul de față, dar acum, de exemplu, avem business de mâncare la oală. Dacă noi nu suntem flexibili și nu suntem ancorați în realitate, s-ar putea ca acest business în 15 ani să mai existe. Pentru că vin roboței, pentru că vine aia, pentru că vine aia. Avem business, de exemplu, de marketing. S-ar putea ca acest business să nu mai existe. Dar cash flow de azi, guess what? Există. Și atunci trebuie să facem ceva cu el ca să ne securizăm viitor. Ok, că ne plătim taxele, ne plătim contribuții, ne plătim absolut tot ceea ce este de plătit, nu este niciun fel de problemă. Important este ce faci cu restul, cu ceea ce rămâne peste. Și atunci așa au venit nebunii ăștia din viața mea, oamenii care ne-am întâlnit cu toții și am zis, hai să vedem cum construim, bineînțeles, după ce ne-am cunoscut și am evoluat împreună, să construim ceva împreună. Și am decis să nu construim un business de imobiliare tradițional în care construiești o casă, o vinzi, construiești o casă, o vinzi, sau două case, sau trei case și le vinzi, ci să construim un business care să devină evergreen. Condiția la evergreen presupunea că trebuie să existe o cerere constantă. Această cerere constantă se poate întâmpla doar în turism. Doar în turism. De ce acest lucru este important și se întâmplă în turism? Este pentru că turismul în fiecare an, există oameni care fac 18 ani, în fiecare an, care n-au văzut anumite locuri din România. Eu fiind plecat în străinătate și călătorind destul de des, călătoresc totuși doar cu B&B, nu-mi place neapărat în hoteluri, nu prea place mie acolo. E mult prea multă aglomerație și plus există foarte multe restricții. Am văzut că țara noastră este foarte frumoasă și am zis să construim ceva apropiat de București, în primul și în primul rând ca să poată să fie ușor accesibil, să poate să fie, bineînțeles, de ce aproape de București? Pentru că majoritatea oamenilor de aici, din București, călătoresc și, din fericire, nu vreau să zic o statistică proastă, dar cred că undeva la 60% din banii consumați în economie sunt din București, ceea ce este extraordinar, e București și Ilfov, da? Așa, și am zis, hai să facem ceva aproape de București, în care, reușim să reușim, de fapt, să luăm oamenii de aici, să le arătăm un concept turistic total diferit. Ce înseamnă asta? Am început anul trecut și am zis că nu o să construim tradițional. Am văzut destul de multe business-uri care fac asta în continuare, să construiești tradițional. Am zis să construim ceva care rămâne peste ani și ani.
așa cum v-am spus, toate lucrurile pe care vrem să le facem, să rămână peste ani și ani, da? Să rămână peste ani și ani. Și bineînțeles, copiii noștri să poată să beneficieze nu de acele business, nu de acel asset, nu de acel activ în sine, pentru că nu mi-aș dori să se întâmple exact același lucru care s-a întâmplat în familia mea, și anume să le vândă și după aia practic să o reseteze, ci să bucure de a exploata acel activ, da? A exploata acel activ. Este total diferit. Bineînțeles, am plecat, am căutat, am făcut research și după în 2019 tot facem research alături de atât de cei din companie cât și oameni care au venit ca investitori ulterior. Am avut un partener și avem un partener, Mihai, care pe mine cel puțin m-a susținut foarte, foarte mult. Am făcut research în toate zonele. Deci înainte să-l construim pe ăsta în Valea Doftanei, acest resort în Valea Doftanei, am căutat, am fost în Buzău, am fost împreună prin Curtea de Argeș cu Cristi, bineînțeles, am fost prin Cristi, Curtea de Argeș și am căutat tot felul de locații care să vedem care să pliază cel mai mult pe ceea ce vrem noi să construim. Ce înseamnă ceea ce vrem noi să construim? Este o locație să fie cât de cât virgină în ceea ce privește turism, dar să aibă un potențial enorm de a fi vizitat. Asta este foarte important. Să-ți dorești să ajungi acolo și să găsești ceva care nu te așteptai neapărat să fie acolo. Acum, ați văzut că ultima fiță era să mergem pe aici, pe lângă București. Era o locație prin, nu o să spun numele, că nu vreau să facem reclamă aici, prin mijlocul unei câmpii, în mijlocul unei, cum se cheamă asta, de vie, unui teren de vie, și oamenii se duceau acolo, vedeau o fiță, o piscină și așa mai departe și aia era tot. Și plăteau niște prețuri exagerate pe noapte. Eu nu cred că noi ca români mai suntem atât de ușor de prostiți și cred că și ușor o să devenim din ce în ce mai inteligenți, bineînțeles, vizitând cât mai multe țări. Pentru că am observat, de exemplu, eu am prieteni care călătoresc și îmi spun, bă, nu mai vreau să mai stau în România pentru că prețurile sunt exagerate, prefer să mă duc să-mi fac aceeași vacanță într-un hotel de 5 stele, de exemplu, în Grecia. Și atunci asta înseamnă că banii pleacă de la noi din țară în afară. Acum, dacă vrei să demonstrezi un status social, o să continui să te duci acolo unde tocmai am indicat. Dar dacă vrei cu adevărat să faci altceva, o să vii la Blissful. Asta este Blissful. Blissful este un loc în care condițiile sunt premium, dar prețurile sunt accesibile pentru oameni, pentru că ne dorim ca toți oamenii să se bucure de absolut tot ceea ce înseamnă zona asta frumoasă. Deci există niște zone atât de frumoase în România, cu paranteză, de tot ceea ce înseamnă România să ne bucurăm împreună și nu numai de România, ci să nu te duci într-o vacanță în care să zici, am fost și eu în Creta, că am făcut și eu chestia asta, ci să mergi într-o vacanță în care să zici, bă, am cunoscut Valea Doftanei. Și alții să te întrebe, pe ce ai văzut acolo? Păi stai puțin să vezi. M-am urcat la vârful Secăria, am mers cu ATV-ul pe acolo, după aia m-am dus, m-am plimbat pe ăla. După aia am stat în interiorul resortului, am avut o experiență extraordinară cu stafful de acolo, s-au comportat cu mine ca în Dubai. De ce? Pentru că oamenii care au venit alături de noi, i-am dus în Dubai să cunoască ce înseamnă ospitalitate. Pentru că, pentru cei care au fost acolo, nivelul de ospitalitate din Dubai este exagerat de bun și vrem același nivel de ospitalitate în România. Din punct de vedere al calității, nu sunt neapărat extraordinare. Adică nu vă imaginați că un steak de vită în Dubai este de 17 ori mai bun ca în România. Este same shit. Este același steak de vită. Îi contează foarte mult cine îl gătește. Eu pot să vă zic, din punct de vedere a unui om care chiar mănâncă așa ceva, nu-ți dai seama dacă un steak de vită este maturat 21 de zile, 30 de zile sau deloc maturat, dacă este gătit cum trebuie. Și dacă vreți să vă zic cu adevărat, nici nu contează chestia asta, nu se frăgețește sau, da, și Adi sau Marius sau oamenii care au fost și au mâncat din ceea ce am gătit noi acolo, poate să vă confirme, nu-ți dai seama absolut deloc. Singura diferență este că în momentul în care îl maturezi un pic mai mult, clar poți să-l mănânci mai crud. Dar steak-urile pe care noi le gătim și o să le gătim, pentru că noi suntem pasionați de așa ceva, având soul food, ori să fie gătite, da? Nu crude. Nu servim steak-uri crude și să spunem, uite ce roșii e asta în interior. Nu. Când e roșu, facem mu. Am făcut tot insights-ul ăsta să înțelegem că aceste case s-au construit într-un mod diferit față de ceea ce am văzut până acum. Am trecut printr-o perioadă pandemică, oamenii nu mai vor să mai stea în hoteluri, nu mai vrei aglomerație. A intrat în partea asta de, cine a avut casă, de exemplu, și a petrecut o mare parte din timp la casă. Din punct de vedere tehnologic, aceste case sunt pe structură metalică ușoară cu o fundație tradițională. De ce fundație tradițională? Înainte să începem, ne-am făcut un research. Ce înseamnă acest research? Am vrut să creăm un resort care să nu fie dependent strict de cash flow. Ca să vă dau un exemplu. Dacă noi mergem și există astfel de mici resorturi cu A-frame-uri sau igluri, da?
cunoașteți domeniul ăsta, sau sper să-l cunoașteți, dacă nu, întrebați la sfârșit. Ele nu sunt bancabile, ele nu sunt asset-uri bancabile. Dacă nu au autorizație tradițională de construcție, ele nu pot fi duse ca o ipotecă la bancă. Deci este asta important. În momentul în care tu ai un asset bancabil, compania, ca valoare, capital social subscris, devine mult mai puternică. De ce este asta important pentru fiecare dintre oamenii care, bineînțeles, ne dorim să colaborăm și să investim împreună în proiecte viitoare, marca Blissful. Orice companie care devine bancabilă, bineînțeles, pentru cei care cunosc economie și este foarte important lucrul ăsta, compania asta poate să acceseze fonduri foarte rapid, nu doar pe acele asset-uri, nu doar ipotecar, ci și pe cifra de afaceri. Bine, și asta cine oferă? Practic, noi ai o cifră de afaceri, care o fi ea. Nu o să spun aici o cifră de afaceri preconizată, doar vă spun, faceți research să vedeți cât fac competitorii din Valea Doftani și să vedeți cât de mult sunt bucuiți în fiecare săptămână. Și o să vedeți cam aia este cifra de afaceri. Cât de obicei este un market share, sunt chestii destul de simple în economie, nu sunt foarte complicate. Market share-ul respectiv există, el se va împărți și în momentul în care se împarte, bineînțeles, fiecare dintre companiile care apar noi ori să preia din el. Așa se întâmplă în orice economie, cu cât este economia mai mare, cu atât market share-ul respectiv este mai mic și așa mai departe. Dar există o creșterea respectivă anuală, este creșterea economică anuală a acelei zone, 10%, 5%, 3%. Depinde de fiecare oraș. În orașele subdezvoltate sau satele subdezvoltate, zonele rurale, creșterea este mult mai mare. De asta am zis să construim prima oară rural, intravilan, pentru că această creștere este mult mai mare și nu este o construcție abuzivă, cum de exemplu există construcții în mijlocul muntelui, dar nu au niciun fel de autorizație, ci aceste construcții sunt autorizate tradițional, într-un mod tradițional, cu construcții, cu fundații tradiționale, construcții metalice ușoare. De ce construcții metalice ușoare? Odată, eu sunt din Vrancea. În Vrancea există foarte multe cutremuri. Adică în Vrancea, dacă noaptea, nici nu-ți trebuie pentru copil de la Rockabye Baby, cum se cheamă, de Leagăn, pentru că în fiecare noapte există câte un cutremur și există probleme foarte mari la structurile tradiționale, crapă și așa mai departe. Structurile astea metalice sunt foarte flexibile și în afară de chestia asta, ce am descoperit pe parcurs construindu-le, ceea ce este foarte important, eram în iarnă. Gândiți-vă că veneam pe șantier și construiam. Eram în iarnă, afară erau minus 11, minus 12 grade și în interiorul caselor erau 5 grade. Astăzi, ieri de fapt, am fost acolo, afară erau 28 de grade, în interiorul caselor erau 14 grade. Ele sunt construcții pasive, cumpărate de la producător, care producătorul le-a certificat european ca construcții pasive de grad A. Gândiți-vă că orice bloc care se construiește în momentul de față, și asta puteți să vă faceți research ulterior, are ca la fel ca mașina de spălat, da? Are o marcă, are un grad. Gradul respectiv este dat de gradul de pasivitate. Ce înseamnă pasivitate? Cât afectează mediul înconjurător mai mult sau mai puțin și, bineînțeles, cât mediul înconjurător afectează casa mai mult sau mai puțin. Ei, aceste construcții sunt de grad A. O construcție tradițională, modernă, nouă, bineînțeles, pereți normali, din rigips sau din, din bolțari sau cărămidă sau orice vreți voi, sunt de la C la E. Ei, vă dați seama că acum că n-ai bani, te duci și îți cumperi o mașină de spălat H. Dar după aia la factură o să o vezi. Așa funcționează de fiecare dată. E acum, construcțiile astea de genul ăsta care le facem noi, astea se pot încadra și la construcții rezidențiale. Și o să facem în viitor, bineînțeles, tot alături de voi, și construcții rezidențiale în București. Dar de ce Blissful s-a construit așa și de ce facem acest mod de finanțare sau ne dorim acest mod de finanțare acum aici? Este pentru că dacă înțelegem economia macro, noi trecem acum printr-o criză. Este foarte puțin inteligent să stai în cash. Ce înseamnă să stai în cash? Există două modalități. Cash nu înseamnă doar cash, bani cash, ci și banii din cont sunt tot bani cash. Banii respectivi, ei se devalorizează. Cum? Cu inflație. Inflația fiind foarte mare, de la lună la lună, de la an la an, noi trebuie să înțelegem că, așa cum dobânda nu este o sumă, dobânda este o compunere a sumelor. Ca să vă fiu foarte precis, dacă tu iei un credit cu minus, orice dobândă ulterioară va avea un minus în fiecare an, depinde de durata pe care tu te întinzi cu acel credit. Exact același lucru se întâmplă și cu inflația. În schimb, și dobânda și inflația fiind pe minus, orice lucru care se protejează de acest dobândă sau inflație, vor fi pe plus. Casele de genul ăsta care sunt active adevărate, da? Care produc bani, se protejează de inflație.
Și atunci este un moment în care noi trebuie să mergem din cash și să intrăm în astfel de active. Repet, orice întrebare puteți să mă adresați, o să vă răspund la absolut tot. Plecăm din cash, mergem în active. Asta facem noi. În un moment de inflație, în moment cum a fost, de exemplu, în 2007 sau cum a fost în 2017-2018, o să putem să facem și flipuri. Atunci este un moment în care putem să luăm tot know-how-ul care îl acumulăm acum și să facem rezidențiale în București, de exemplu, sau rezidențiale în Cluj, sau rezidențiale în Bacău, sau rezidențiale în Focșani. De ce spun mai multe orașe, o să vă spun imediat. Și ulterior să facem flipuri. Ce înseamnă flipuri? Construim, vindem, cu know-how-ul care îl acumulăm și oamenii pot să bucure de casele lor, bineînțeles, că despre asta este vorba, și atunci intrăm iar în cash. Deci pleci din cash, intri iar în cash. Asta e un circuit. De ce nu este un moment oportun să stai astăzi în cash? Este pentru că atunci când stai în cash, acum te mănâncă inflația. În momentul în care ești într-un moment de boom economic, te ajută inflația. Pentru că ai inflație micro, ai dobândă foarte mică, poți să te împrumuți, poți să folosești asset-uri bancabile, te împrumuți și construiești cu bani puțini alte active. Repet, poți să te împrumuți, să faci cu bani puțini alte active, să te întorci înapoi în cash, folosești cash. Nu folosești cash în construcții, ci folosești cash ca colateral, să te împrumuți mai mult, să faci mai multe active și tot așa. Și este foarte important ca toate lucrurile astea să fie conectate. Repet, ecosistemul este foarte complex. Eu vă dau acum niște insights-uri ca să înțelegeți că acest concept Blissful este gândit in-depth pe o perioadă de minim 15 ani. Nu doar pentru a ne proteja de criza asta, pentru că orice criză este ciclică. Ea va reveni 100%. Casele astea au o garanție foarte, foarte lungă, mentenanță foarte mică. Nu sunt ca o casă tradițională, în care să crapă foarte des. O să vedeți. Dacă cine are curiozități, puteți să veniți să le vedeți în Valea Doftani și o să înțelegeți despre ce vorbim. Momentan ăsta este showroom-ul nostru. Când o să avem mai multe, o să avem mai multe showroom-uri în care puteți să vedeți această calitate. Casele sunt construite pe PUG, adică fiecare casă este casa individuală și un teren de circa 300 de metri, ca la un moment dat. Investitorii acestui proiect le vor reveni case în valoarea investițiilor pe care le fac. Bineînțeles, dacă își doresc asta, ca să poată să le lase moștenire copiilor lor, așa cum o să-mi las și eu copiilor mei, așa cum ceilalți membri care ne-au ajutat să construim și care împreună care am construit acest resort, le vor lăsa copiilor lor. Acum, conceptul ați înțeles, deci sunt case de 4 persoane plus 2, pentru că practic orice canapea din casă este extensibilă. Deci ai două paturi de 2 persoane, 1,80 m, 1,60 m pe 2 metri sau 1,80 m pe 2 metri cu o canapea extensibilă de minim 1,60 m pe 2 metri, deci practic poate să intre până la 6 persoane. Pentru cine se pretează chestia asta, am avut întrebarea pentru familii de genul cum sunt eu, adică eu, Flori, Alice și maică mea. Sau, de exemplu, când sunt două cupluri care vor să călătorească împreună și nu vor să stea neapărat în case separate, ar vrea să facă un grătar împreună și să locuiască într-o singură casă, mai faci un mișto, mai stai la un foc de tabără, nu? Corect. Există două tipuri de case cu două camere, cele cu băi separate și cele cu o singură baie, repet, pentru fiecare necesitate, și există case care au doar pat, un singur pat matrimonial și o canapea. În general, astea sunt gândite pentru cupluri. Momentan am făcut mai puține astfel de construcții. De ce? Pentru că ceea ce eu v-am povestit acum, aceste case cu structură tradițională, cu construcții tradiționale, bancabile, care poți să le gândești ca și cu o casă, fie casă de locuit. Că noi, de exemplu, la început am avut o persoană care a vrut să cumpere 3 case din ele, să le facă case de locuit pentru niște programatori care lucrează momentan în București, care zic oricum, dacă avem internet acolo, putem să lucrăm de oriunde. Internetul este bun, că este de la Digi, există deja, și atunci putem să lucrăm de acolo, stăm în natură, avem restaurant și o să discutăm și despre facilități, dar un pic mai încolo mă uit la ceas ca să mă încadrez. Pe lângă aceste case, în momentul în care o să vină din ce în ce mai multă cerere, noi deja am început procesul de achiziție a terenurilor complementare terenului nostru. Având facilitățile, noi putem să le oferim aceste facilități tuturor oamenilor care vin ulterior. Doar că acele construcții care vor fi pe lângă vor fi construcții de genul care v-am spus în prima parte. Ce fel? Igluri, A-frame-uri, etc., case de 2 persoane sau case cu genul dormitor, baie, și bineînțeles tu o să ai acces la aceleași facilități. Ce înseamnă facilități? Ciubăr, saună, ATV, bicicletă, și o să vorbim puțin despre aplicații. O să avem animale domestice acolo și o să vedeți și domestice, și o să existe fazani, o să existe păuni, șinșila, iepuri, cai, am spune,
Onei, în afară de asta, o să existe tot felul de jocuri. Am făcut locul de joacă, este paradisul fiecărui copil. De ce? Pentru că trebuie să rămâi copil în interior și eu am zis, aoleu, ce ar plăcea lui fiică mea să joace? Cu ce ar plăcea? Am făcut așa, tiroliană, loc de joacă. În fiecare căsuță o să fie jucării ascunse. Dar dacă fiică mea nu vrea să stea în casă, ce am zis? Probabil în locul de joacă o să existe o altă, trebuie să existe un escape. Trebuie să facă ceva, cu copilul nu o să stea așa. Noi stăm, dar el nu stă. Și atunci, ce poate să facă? Să ducă în piscină, să ducă în jacuzzi. Bineînțeles, să joace cu tot felul de jocuri, să facă tir cu arcul. Există tir cu arcul pentru copii. Pentru copii. Există tir cu arcul pentru adulți, tir cu arcul pentru copii. Toate facilitățile astea și foarte multe alte facilități. Am creat o aplicație pe care prin aplicația respectivă o să primiți cine vine în resort, pe partea de booking. O să primiți notificări spontane și o să se facă tot felul de jocuri spontane în timpul resortului, cu tot felul de jocuri. De-aia cu aruncat cu săculeți, nu știu cum se cheamă, l-am cumpărat, nu știu cum se cheamă, dar îmi place foarte tare jocul. Arunci săculeți într-o găurică. Cu tir cu arcul pentru adulți, cu heirup, cu joc de volei, avem teren de volei, da? Facem teren de volei în care joci volei sau badminton și câștigătorii vor avea premii spontane în resort, nu premii de alea gen hei, îți dau și eu acadea. Nu acadele. Noi facem așa. Cină romantică. Nu un metru de beri. 25 de metri de beri. Dacă suntem 25 de participanți, 25 de metri de beri. Deci este foarte asta. Toate lucrurile astea sunt foarte importante. Proiectul ăsta este proiect din inimă. Este proiect crescut de noi. Tot ceea ce noi facem acolo, facem în primul rând pentru noi. Vrem să ne simțim noi bine, să fim noi primii cumpărători și apoi să fie ceilalți care închiriază. Și tu când faci așa ceva și gândești un astfel de proiect la astfel de detalii, ca să înțelegem ce detalii. Deci mie, de exemplu, nu-mi place să-mi cobor picioarele din pat pe ceva rece. Am pus în toate dormitoarele mochetă pufoasă. Și au venit oameni și au spus, da, dar este greu de întreținut. Ok, o întreținem. Este greu de întreținut înseamnă că tu cauți o scurtătură, noi nu căutăm scurtături. Că dacă tot ne trezim dimineața, ce să fac? Că nu mai mă trezesc dimineața, atunci am o problemă. Și atunci, tot ceea ce facem este făcut cu această mentalitate de a aduce plus în fața oamenilor. Dușurile sunt făcute la un nivel diferit. O să vedeți casele au un design diferit. Și designul, au venit oameni și ne-au întrebat, auzi, dar ce designer de interior ai avut? Ce designer de interior? Designer de interior sunt oamenii care au inimă. Flori, Lorena, Cătălina, Michi, femeile din viața noastră. Ele au făcut designul, ele au lucrat. Cine să lucreze mai bine decât cel care te iubește cel mai mult? Și nu doar că te iubește cel mai mult, merge și se duce și caută la prețuri avantajoase calitatea pe care tu o dorești. Că așa să cauți pe online poți să facă oricare. Dar a fost un research în spate, a fost un hustle. Oamenii se trezeau dimineața, se duceau, unde găsim aia, unde găsim aia, unde găsim aia. Deci ca să înțelegeți, noi am luat de exemplu, avem oameni cărora nu le place să intre lumina pe geam. Efectiv, băi, eu vreau să dorm, dacă vreau să dorm până la ora 12 și afară e soare, vreau să dorm până la ora 12 să mă simt ca la ora 5 dimineața. Și am fost și am căutat pentru draperii cu asta de la telefon, cu lampa de la telefon, să nu intre lumina de la telefon la intensitate maximă prin draperie, ca să poți să dormi cât îți dorești tu. Toate lucrurile din resort și din toate resorturile de acum încolo vor fi gândite la același nivel, aproape microscopic, aproape microscopic. Intrările sunt făcute o să vedeți, intrările sunt făcute din gresii ca să nu se murdărească în exterior. Parchetul este un parchet care nici măcar nu-ți dai seama că treci după gresii pe parchet. Totul este gândit la un nivel, repet, aproape microscopic, ca tu și cu persoana care te duce acolo sau persoanele care te duce acolo să te simți extraordinar. Vii acolo, de exemplu, noi avem bunici care nu mai pot să mai meargă în pantă. Pentru noi este ușor să mergi într-o pantă. Am făcut casele în pantă, am tratat natura cum trebuia să fie tratată, am lăsat copaci unde trebuiau să fie. Sunt case la care poți să-ți culegi nuci, vișini, prune și așa mai departe, meri din copac direct după balconul tău. Deci la nivelul ăsta, da? Și sunt persoane bătrâne care nu mai pot să mai meargă până sus, dar vor să vadă priveliștea de sus. Am luat o mașinuță de golf, îl urci în mașinuța de golf și duci și faci o viață mai fericită. Bă, nu o viață, bă, dar îi faci un moment în viața lui mai fericit. Și tot ce am făcut acolo este făcut astfel încât inima, să o simți inima peste tot. Pentru că asta este cel mai important în orice business. Că în momentul în care tu deviezi la un business și vrei să faci alt business, asta trebuie să faci. Toate casele au un animal protector. Fiecare casă, o să vedeți, unii sunt cu stalioni, unii sunt cu lei, unii sunt cu... Și nu doar că am pus un animal protector care zis, asta este casa leului. Nu! Decorațiile din casă și decorațiunile, și statuetele și tot ce am construit acolo, tot ce este în casă, sunt cu lei sau în acea tentă.
sau să-ți dea sentimentul că te simți puternic în casa respectivă. Absolut toate lucrurile respective sunt făcute din inimă. Repet, din inimă. Acum, absolut toate proiectele viitoare vor fi la fel. Adică se vor construi cu acest backbone tradițional. Acum facem research, suntem foarte aproape de a închide următorul resort. O să vă anunțăm locația, sunt 3 locații tot în jurul Bucureștiului pe care le-am anunțat. Acolo va fi. Vom face acest resort la fel. Vom face tot cu acest backbone bancabil, pentru că ne dorim ca această companie să fie foarte, foarte puternică în fața instituțiilor și după aia ulterior, bineînțeles, noi ca acționari să putem să profităm de ceea ce construim împreună acum și cei care au o viziune. De ce? Bineînțeles că, sigur, o parte din voi care sunteți aici v-ați uitat și ați văzut de ce avem acest contract de asociație în participațiune. Pentru că, odată, există alte companii în România, nu conduse de români, nu conduse nici într-un caz de români, dar noi suntem români, da? Care construiesc în România, olandezi și alte persoane, și fac exact același tip, fără contract, doar prin niște cripto, doar prin niște aplicații și așa mai departe. Avem și noi aplicații, poți să investești și tu prin cripto, ceea ce este foarte fair, dar și dacă investești prin cripto, tot primești acest contract de asociație în participațiune. De ce? Ne dorim să fim 100% legali. Ne dorim să fim transparenți și legali într-o economie corectă. Fără companii shell, nu o companie care administrează altă companie, care administrează altă companie, nu. O companie care are toate asset-urile în ea. Tu poți să vezi absolut toate asset-urile, poți să vezi unde a fost transpirația mea, poți să vezi unde a fost transpirația lui Adi, poți să vezi unde a fost transpirația lui Roger și a lui Marius când au montat geamurile, a lui Tudor când a făcut și a lui Codruț când au făcut aleile și ce au mai făcut cu noi și am pus împreună mochetă pe jos și am pus parchet și am pus și tot ce am făcut împreună acolo am făcut împreună, pentru că tot am sacrificat și am spus că ăsta este un proiect de sacrificiu. Și am făcut-o într-un timp în care alții n-ar putea să o facă. De ce? Pentru că ne pasă. Și să veniți acolo să vedeți nivelul detaliat al lucrării și o să înțelegeți despre ce este vorba. Și a venit unchiul meu din Focșani, Baby, pe care îl salut și îl iubesc, și a venit și ne-a ajutat cu tot ce înseamnă instalație electrică și cu instalația sanitară și au venit oameni alături de noi care s-au fost alături de noi ca să adică au înțeles conceptul. Ăsta este conceptul. Acum, m-am emoționat. Sper să aveți întrebări pentru mine, că chiar m-am emoționat. Eu iubesc foarte tare ceea ce am construit acolo și simt că sunt oameni, adică am văzut eu oameni care au 60-70 de ani și n-au reușit să facă ce am reușit un grup de puștani, tinerei, eu le spun tinerei, eu mă simt tânăr, am 36 de ani, dar sunt alții care au 29, 28 și așa mai departe, prin puterea grupului și ce înseamnă puterea unui grup unitar. Și ce v-am spus, că vin alții din afară să vadă potențial, pentru că în afară nu poți să cumperi teren agricol, ceea ce cumperi tu în România, teren, corect, teren intravilan. Și alții profită de asta și noi ne profităm de asta. Și de asta am zis, hai să construim împreună, hai să facem acest crowdfunding. De ce este foarte important? Este pentru că în momentul în care noi, acum, astăzi, uitați-vă, au scăzut, v-ați uitat la GUD, dacă îl vedeți la televizor, au scăzut construcții rezidențiale masiv. Asta presupune că mai puțină cerere pentru terenuri înseamnă prețuri mai mici. Obținem prețuri mai mici. Cu toate avantajele care deja toate care le avem, cam. E ok, e normal, când construiești 8 case, îți dai seama, ai putere de negociere. Noi am cumpărat materiale de construcții la prețurile dinainte de criză. De ce? Pentru că tu nu cumperi pentru o casă, tu cumperi pentru 8. Logic, da? Și toate lucrurile astea, bineînțeles, și având cunoștințe în străinătate, aduci uși din străinătate, adică poți să faci tot felul de legături astfel încât să iasă în avantajul tău, mai ales sunt tot în Uniunea Europeană și este foarte ușor. Acum, de ce am zis casele viitorului? Eu cred, în nebunia mea, că așa sunt eu, că acest tip de case, sooner or later, va deveni modelul tradițional de a construi în România, cel puțin în zona rezidențială. Sunt foarte ușor de construit, durează câteva luni de zile, dacă îți construiești una singură poți să o ridici în 3 săptămâni, adică 3 săptămâni tot, da? Deci nu vorbim glumă, acum nu iarna, în mijlocul iernii, că vă dați seama, anumite materiale au anumite preferințe, nu poți să torni beton la minus 25 de grade. Da? Există anumite lucruri care poți să le faci foarte rapid dacă ești într-un anotimp corespunzător sau dacă știi să-ți faci timing-ul bine. Da? Bineînțeles, toate lucrurile astea au făcut un cumul așa în capul nostru și am luat decizia, asta o să facem pe viitor. Acum eu sunt în webinarul ăsta să vă spun că lucrurile astea din viitor, care pe mintea noastră erau în viitor, există azi. Există. De asta n-am făcut ca ceilalți în care am început să strângem bani din piață de la început. Este pentru că am vrut să le facem noi din banii noștri prima oară, să vedeți că există, adică nu e un
proiect așa desenat într-un mall, de exemplu, mergeam la un moment dat, acum vreo 2 ani de zile, pe un mall, pe la, nici mai știu cum se cheamă, am fost în un loc de joacă, Prosper se cheamă ăla, pe la sectorul 5 pe acolo, la Liberty, așa, la Liberty Mall am fost și erau o machetă, efectiv, și erau oameni care încercau să vândă după o machetă, că nu existau blocurile și bineînțeles că probabil au și vândut, că de aia au început să existe blocurile. Și noi am zis, nu facem pe chestia asta, nu facem pe modul ăsta. Am văzut că au existat țepi în România, am văzut că au existat oameni care nu s-au ținut de cuvânt. Noi le facem, le finanțăm. Le facem, le finanțăm. De ce acest crowdfunding? De ce nu mergem la o bancă, dau un exemplu, da? Este pentru că, și acum o să revin la ceea ce am spus inițial, Focșani, Bacău, mai țineți minte, da? Eu nu am atât de multe insights. Oricât de mulți oameni am fi, nu avem atât de multe insights. Ai nevoie de oameni care să-și cunoască zona în detaliu. Pentru că nouă, ca să-l facem pe ăsta aici, ne-a luat 3 ani de zile aproape, doar să facem research. Și eu dacă, de exemplu, vreau să construiesc un Sibiu, nu-i mai ușor să fac același resort cu cineva care a investit în resorturile celelalte, are venit și, bineînțeles, cunoaște zona Sibiului și de asta vrem mai mulți oameni alături de noi, numărul 1. Numărul 2, ceea ce este foarte important. Acest proiect, fiind din inimă, eu nu-mi doresc, la un moment dat, pentru că unele din case o să fie ale mele, unele o să fie a altor oameni, să am oameni alături de mine pe care eu nu-i cunosc și să stau să mă înjur de la balcon, ci vreau să am oameni alături de mine care să fiu prieten cu ei, să am relații cu ei și ei cu mine și să mergem să bem o bere sau să la piscina noastră, la terasa noastră, la restaurantul nostru și să ne bucurăm împreună de ceea ce am realizat în viața asta și, bineînțeles, să ne bucurăm cu gândul că și copiii noștri se vor bucura de aceleași lucruri care ne bucurăm și noi acum. Și de asta, acest contract de asociație în participațiune în primă fază ne protejează cel mai important de ceea ce înseamnă rechinii mari de imobiliare din România, pentru că am avut și astfel de cereri. All due respect, nu am respect pentru toată lumea, am dreptul să și refuz, avem dreptul să și refuzăm. Există oameni care au venit și ne-au spus, de le finanțăm noi 70% de la început, ne dați nouă și după aia le vindem noi când ajung la prețul pieței. Noi nu vrem așa ceva. Mulțumim din inimă, apreciem chestia asta, nu este ceea ce ne interesează pe noi. Pe noi ne interesează să construim cât mai multe cu oameni adevărați, oameni care au aceleași principii ca noi, oameni care să putem să ne întâlnim și să putem să ne recomandăm reciproc, pentru că în aplicația pe care v-am spus-o există un marketplace. În acel marketplace toți investitorii vor avea posibilitatea să-și recomande produsele, așa cum o facem și noi și cum o să o facem și noi. De exemplu, pleci din Valea Doftanii de la un resort, poți să vii în București să ai super mega reducere, că doar pentru că ai fost în Valea Doftanei poți să le ai la Soul Food sau la Amalis sau la Revolution Media. Astea sunt business-urile noastre, da? Sau la Golațo sau la etc. sau Sanchi. Dar la un moment dat și ceilalți, și bineînțeles avem și oameni acum care or să aibă acces. Avem un investitor care, de exemplu, are business de aere condiționate și clime. O să aibă acces acolo, bineînțeles, și el va putea să ofere discounturi oamenilor, altor oameni care vin la noi la resort, pentru că fiind investitor o să aibă acces la acel marketplace în care să ne recomandăm reciproc. Sper că v-a plăcut ceea ce v-am spus aici. Azi este momentul în care noi putem să facem o schimbare. Ok, n-am făcut-o prin vot, este ok, nu este niciun fel de problemă. Oricum nu trebuia să se întâmple foarte mari lucruri și nu se întâmplă niciodată o chestie extraordinară așa, mai ales la un lucru de genul ăsta. Trebuie să existe o mobilizare. Dar acum avem un proiect în față care această mobilizare nu trebuie să fie făcută de către 9 milioane de români, ci poate fi făcută de către 100 nebuni. 100 care să gândească diferit. 100 care să vadă ceea ce s-a făcut deja și să zică, ok, putem să facem asta în mai multe localități, în mai multe zone. Noi, de exemplu, deja am scoutat, v-am spus, am căutat, am făcut research în zone precum Târgoviște, există zone total neexploatate, Târgoviște, zone total neexploatate Buzău, zone total neexploatate la Curtea de Argeș, deci fix aici, zone total exploatate la Giurgiu. Poți să faci niște chestii extraordinare. Bineînțeles, toate zonele respective, oricum am construit, toate o să aibă exact același principiu, nu o să schimbăm niciodată principiul. Adică până când nu mă duc eu. Dacă m-am dus eu la Dumnezeu, mulțumesc Dumnezeu, când m-am dus eu atunci probabil s-ar putea să nu se mai respecte, dar sper că atunci business-ul să fie atât de puternic, astfel încât să poată să protejeze ceea ce am construit în trecut. Să devină practic o putere imobiliară în România. Și cred chestia asta din inimă. Dacă aveți nevoie de detalii tehnice despre case în continuare, să știți că eu am participat și eu și Adi, probabil o să facem la un moment dat un webinar împreună să vă spunem tot ceea ce am construit acolo, tot. De la, pot să vă spun rectangularele alese pentru terase, de ce s-au construit terasele așa, de ce nu s-au făcut direct din fundații, pot să vă spun tot dacă vreți, restaurant și așa mai departe, tot ceea ce aveți nevoie. Dacă aveți întrebări, vi le răspund cu mare drag, ori vă dați unmute dacă vă este rușine să vorbiți, puteți să scrieți aici în chat, eu sunt acum în chat și citesc cu mare drag. La casele cele cu 2 etaje am căutat
Cred că au fost undeva aproape de 2 luni jumate să facem scările exact cum le-am vrut noi. Vroiam floating stairs, deci scări plutitoare, și nu găseam decât la niște prețuri de-astea demențiale. Deci erau niște scoruri de boloai razna și am reușit să găsim un om corect care să ne facă scările respective. Și dacă vedeți ce calitate de scări a făcut acolo, sunt extraordinare. După ce au venit alții și le-au văzut, a zis omul respectiv, a zis că mai am încă o vilă care vrea 5 astfel de scări la ei în vilă, exact cum le-am făcut la voi. Deci o să vedeți și lucruri inovative și lucruri noi, lucruri gândite într-o altă perspectivă în acest resort. Da? Referitor la case și tehnologia din case, am decis ca în primă fază, până când aceste case nu vor fi distribuite către investitori, să nu aibă bucătării proprie. Acele module pentru bucătărie există, ele sunt safe, dar am construit o kitchenetă, repet, ca o bucătărie tradițională, să vedeți, toate cu soft close, toate sunt gândite extraordinar, adică sunt bucătării super mega premium, bine, nu bucătării de alea cu insule și așa mai departe, toate nebunile, este o bucătărie premium pentru o casă de genul ăsta, da? Toate casele respective, toate casele au kitchenetă și bineînțeles ce ne interesează este să ai prețuri decente la restaurant și o să vedeți că există prețuri decente la restaurant, deci vă garantez și puteți să înregistrați asta că nu o să plătiți 80 de lei pe un risotto de 280 de grame cu șampinion, da? Asta clar. Oricum noi nu facem cu șampinion, facem cu hribi, facem oricum și în București cu hribi la soul food, deci o să facem și acolo tot cu hribi, că rețeta există și știm calitatea produsului. Care sunt costurile de administrare respective? Estimative. Okay. Costurile de administrare, există două costuri de administrare practic. Ai un cost short term și un cost long term. Acum, costul de administrare, dacă vorbim din punct de vedere B&B, sunt destul de mici. Acum, de ce sunt destul de mici? Este pentru că, vă dați seama, fiind o case, tu practic aceiași oameni care sunt și avem în momentul de față, avem două persoane care sunt deja la noi. Una este deja angajată, a doua persoană urmează să angajeze în momentul în care dăm drumul. Apropo, o să fac o paranteză, așteptăm curentul de 6 luni de zile, dar o să se întâmple cât de curând. Avem promisiunea că o să se întâmple foarte curând de la o persoană direct de la Electrica care ne-a contactat pe e-mail. Șefa lui era în concediu și a zis că o să revină săptămâna asta să ne dea documentația ca să putem să aducem curent electric. Deși curentul electric este la poartă, închid paranteza. Costurile de administrare sunt destul de mici pentru că aceleași persoane o să facă curățenie în tot resortul. Noi am construit deja în resort, avem o mică spălătorie cu două mașini de spălat de 15 kg plus două scătoare de 10 kg. Nu am găsit un scător mai mare de 10 kg, dar amândouă există și se pot folosi, bineînțeles, stații de călcat. Deci, practic, tot ceea ce este de făcut în cadrul resortului o să fie intern. Bineînțeles că vă dați seama că asta sunt parte. Dacă tu ai două persoane, salariul lor este de 3000 de lei, acest salariu de 3000 de lei îl împarți, că atâta este, cât este salariul minim. Un pic mai mare decât salariul minim. Îl împarți la număr de case per zile, e un cost infim. Este ca și cum ai plăti pe cineva din București, de exemplu, să ducă să-ți facă, chiar mai puțin, să ducă să-ți facă curățenie într-un apartament în București care îl închiriezi către B&B. Și metoda de a găsi personal, a doua întrebare, adică, bine, stai să vorbim așa. Asta e prima cheltuială. A doua cheltuială este cheltuiala pe termen lung. Ceea ce se strică sau și așa mai departe din casă. Gândiți-vă că aceste case ele sunt gândite ca să aibă un randament. Ok, media de închiriere în toată zona Prahovei, în general, este de 40%. 40% ce înseamnă? O lună vara, o lună iarna și fiecare weekend. Astea sunt bucuite peste tot. Dacă tu te uiți acum la orice, nu zic cazare, la orice cocină, de oriunde din zona Prahovei și vrei să te cazezi, este foarte greu să găsești o locație weekenduri sau să găsești o locație care să fie într-o zonă prime. Ce înseamnă prime? Prime înseamnă atunci când copiii au concediu de obicei. Da? E foarte greu să găsești cazări în zona respectivă sau prețurile sunt foarte exagerate. Plecând de la chestia asta, vă dați seama că în aceste cheltuieli, prețul care a fost gândit per case, sunt și prevăzute astfel de cheltuieli. De a se înlocui anumite lucruri din casă, când se pierd, când se fură sau așa mai departe. Acum eu nu cred că o să furi neapărat, pentru că modul în care ele au fost construite sau modul în care resortul arată și este marketat, nu cred că va atrage astfel de personaje. Adică voi trebuie să veniți acolo să vedeți de ce este vorba, dar eu nu cred că astfel de personaje vor veni acolo. Și dacă vor veni, se vor simți proști și vor pleca. Eu asta cred. Nu este ceva low quality și atunci oamenii vor vrea adică o să se simte ca la ei acasă și practic o să îl respecte. Acum vă dați seama că este o părere proprie, că există și altfel de oameni. Dar eu tot cred în nebunia mea în oameni. Și de asta venim acum la a doua întrebare, aia cu personalul.
Cum facem cu personalul că ziua de azi e greu să găsești oameni? E adevărat. E greu să găsești oameni care doar să fie niște marionete. Dacă vrei marionete, este foarte greu să găsești marionete. Dar noi nu căutăm marionete. Ieri, de exemplu, a venit o doamnă, mama unui băiat, care a văzut resortul pe internet din locație și a zis că s-ar bucura foarte tare ca copilul ei să plece din Poiana Brașov, să vină să muncească lângă casă la noi, pentru că este un concept total diferit. Oamenii care vin alături de noi nu sunt oameni banali, nu sunt oameni care au aceeași gândire ca oamenii care îi găsești pe stradă. De ce? Pentru că e clar că avem o altă gândire. Voi vă imaginați că la un moment dat a venit un bucătăraș de ăsta la noi. Eu nu sunt bucătar și nu am pretenții de bucătar, dar știu să gătesc. Deci ce mi iese mie după mână este foarte bun, întrebați pe ceilalți. Nu mă întrebați pe mine, întrebați-i pe ceilalți. Dar a venit un bucătăraș la un moment dat cu niște figuri de astea deci nu-ți imaginezi. Și a spus că el, dacă nu gătește meniul lui, el nu vine să gătească. Bun, ceau. Sau vii și muncești alături de noi, facem împreună acele lucruri și, bineînțeles, putem să ajungem la un consens. Poți să vii cu inputul tău, din contră, eu îmi doresc inputul tău, dar până să ajungem, ca să ne riscăm, ca să avem o imagine proastă în fața clienților noștri pe care îi iubim, la orice client, la orice business pe care îl construim, este foarte important să ne respectăm ceea ce știm să facem. Noi plecăm tot timpul la ceea ce știm să facem. Accesul servirea restaurant va fi doar pentru cei cazați. Nu! Accesul va fi pentru toată lumea. Deci, restaurantul va fi deschis pentru toate persoanele. Există două tipuri de acces în momentul de față. Unul intern de 80 de persoane și unul extern de încă 80 de persoane. Deci, restaurantul, capacitatea totală este de 160 de persoane. Bineînțeles, cel extern va fi pentru vară și, bineînțeles, avem posibilitatea să și suplimentăm. Da? La piscină, la fel. Pentru cei cazați va fi tot timpul gratis, există anumite facilități din resort care vor fi tot timpul gratis, precum saună, ciubăr pentru toți cei care vin. Deci nu există costuri ascunse, nu trebuie să plătești 250 de lei ca să-ți deschidem ciubărul și așa mai departe. Atât cazat, ai acces la ciubăr, ai acces la saună, trebuie doar să dai din aplicație, pentru că prin aplicație o să fie booking-ul pentru așa ceva. Și pentru biciclete la fel sunt incluse în preț, inclusiv pentru ponei, nu o să existe costuri extra pentru ponei sau când copiii vor să joace cu animăluțele din curte. Nu o să existe, copiii nu o să aibă niciodată costuri extra. Deci zero. Asta este garanția resortului Blissful. Niciun copil ever nu va plăti €1 pentru ceva în resortul Blissful. Acum, inclusiv pentru mâncare. Deci dacă copilul vine cu părinții la masă, copilul va avea mâncare gratuită. Dacă, de exemplu, vin din afară oameni, bineînțeles că acei oameni trebuie să respecte oamenii care sunt deja în resort. Și pentru asta am construit, la fel cum există în Dubai, niște pachete foarte importante. Nu o să poți să vii să-ți plătești 30 de lei pentru un șezlong și te așezi la masă. Dacă te așezi la masă să mănânci în restaurant este foarte corect, dar dacă vii și folosești facilitățile, trebuie să respecti oamenii din afară. Bineînțeles, cei din interior vor avea tot timpul prioritate la ATV-uri sau și orice altceva și mai avem niște surprize. Le anunțăm la un moment dat când vin. Vreau să vină prima oară să le vedem și o să vă anunțăm, să vedeți ce nebunie o să existe pe lacul Paltinu, n-a făcut nimeni așa ceva. Cei din interior vor avea prioritate prin aplicații, cei din exterior vor plăti prețurile care să plătesc toată lumea. Dar când vii la piscină, de exemplu, așa cum am spus, nu o să existe 30 de lei șezlongul, da? Vii la piscină, o să existe un pachet cu 2 șezlonguri și mâncare și băutură. Deci nu poți să vii doar să te așezi la un șezlong și să stai să te uiți tu la ceilalți oameni de acolo. Doar cu mâncare și băutură. Putem să facem nopți de karaoke, o să existe așa ceva, o să facem evenimente de live cooking, apropo de întrebare, dacă să pun paranteze aici foarte multe, facem evenimente de live cooking, avem cunoștințe dintre bucătari foarte cunoscuți din București, o să-i aducem acolo ca să facă live cooking, o să anunțăm inclusiv cunoscuții mei bucătari, cele două doamne de la Soul Food, vor veni acolo și vor găti românește adevărat, vor face sarmale, cum să fierbi ele cu borș, în fața voastră, mii de sarmale în oale de lut sau în oale în ceaun, da? Sau să facem o ciorbă frumoasă de pește, cum am învățat eu în Delta Dunării. Eu nu sunt pescar, dar eu când mă duceam acolo, mă uitam la ei alții cum pescuiau și mă uitam la ăștia alții cum găteau. Și eu ziceam, ia măi, ce mai pui tu acolo? Ia arată. Ai înțeles? Și eu învățam cum să faci ciorba de pește și eu putem să facem o ciorbă de pește foarte cinstită și civilizată, așa cum să facem în Delta Dunării, la 350-400 de km distanță, la Valea Doftanei, împreună cu, bineînțeles, cum am spus, cu mamele mele. Eu așa le zic, mamele noastre, băbuțele noastre. Care e suma minimă de intrare și care e maximă? Deci, suma minimă de intrare este $100. O să spun în dolari pentru că asta este suma care am setat în aplicație. Deci, practic, calculați-vă ce înseamnă $100 în euro la ziua în care vreți să intrați. Suma maximă este simplă. Noi pentru acest resort l-am evaluat undeva la 1,5 milioane de euro, cu tot ce înseamnă facilități și așa mai departe din
resort și practic asta este suma pe care noi vrem să o strângem în momentul de față din piață. Dacă vine unul, sau bine, noi acum avem deja vreo 20 plus investitori, dar dacă vine cineva care aduce toți banii, s-a încheiat prima rundă de investiții, o să construim pe al doilea și începe a doua rundă de investiții. Acum, a doua rundă de investiții, dragii mei, și o să fiu foarte sincer, nu o să mai fie la fel. Pentru că în momentul respectiv, acum voi practic investiți într-un proiect care există fizic, nu este încă lansat. În momentul respectiv o să fie randamentele mai mici. Pentru că business-ul fiind trecut de stadiul de MVP, adică el funcționează, există și vă dați seama că o să fie închiriat la maxim. Adică nu știu dacă vă imaginați, dar oamenii vin acum și vor să mănânce la restaurant. Ieri am fost acolo, a trecut așa o mașină pe față, a trecut în partea asta, altă păcat, n-am reușit să-i opresc din drum, măcar să le spun, bă, veniți mă frumos într-o săptămână. Sunt oameni care vin acum să se cazeze on the spot, as we speak. Și vă dați seama, fiind un business care o să funcționeze, că n-are cum să nu funcționeze, nu o să mai fie aceleași prețuri nu o să mai fie aceleași randamente. Cantitatea de bani pe care noi o să o finanțăm pentru următoarele o să depindă în funcție de dimensiunea proiectului pe care o facem, din ceea ce am discutat până acum și ce avem în business plan. Următorul nu o să mai aibă doar 8 case, ci o să aibă minim 12. Deci, ca să înțelegeți, următorul o să aibă minim 12, dar randamentele o să fie mult mai mici, pentru că, practic, atunci riscul omului este foarte, foarte mic, ținând cont de asset-urile din spate și faptul că business-ul este deja testat. This is fair. Deci există două posibilități. Odată, intrați direct în aplicație. E super normal, un KYC tradițional, că așa funcționează orice aplicație și puteți să investiți direct în aplicație, fie prin transfer bancar, fie prin cripto, la baza căreia va sta tot timpul un contract, tot timpul, în sistemul jurisdicțional din România, legislativ din România, va sta un contract sau ne suni, dacă mai ai întrebări sau vrei să mai stabilești ceva, ne suni, vorbim, stabilim, ne întâlnim fizic, eu, tu sau dacă nu, Alex fiind fratele meu, care noi ne ocupăm de partea asta de contractuală, ne întâlnim, vedem, vorbim, discutăm, vedem cum cădem de comun acord, care este suma pe care vrei să o investești și asta o să vă fie stipulat în contract. Deci e destul de simplu. Este exact ca un contract, ca orice alt contract normal. Nu este nimic special sau nimic diferit față de ceea ce există în momentul de față pe piață. Contract de asociații în participațiune, exact așa se cheamă. Se poate face atât între persoane fizice, cât și adică persoană fizică, persoană juridică, cât și persoană juridică cu persoană juridică. Da, deci randamentul se va plăti anual. Deci, randamentul în mod normal se plătește anual pentru investitorii până într-o 100.000 de euro. După, la investitorii care sunt peste 100.000 de euro, se poate negocia. În formă bănească, adică primești direct banii. Ceea ce este foarte important la acest randament, trebuie să știți că există anumite dări care noi trebuie să le plătim. Este foarte important. Deci există odată impozitul pe venit care se reține la sursă, odată se reține de către noi în bază legislativă și există CASS-ul care fiecare persoană care investește trebuie să și-l plătească by default, completând declarația unică până pe 25 mai a anului următor în care el practic obține aceste mijloace bănești, aceste foloase bănești. Este foarte important să înțelegem legislația. Noi avem destul de mulți consultanți în momentul de față, și avocați și financiari și ei ne dau toate informațiile astea, exact cum funcționează sistemul, pentru că vedeți, odată așa, se schimbă legislație cred că acum, bine, aș putea spune că până anul trecut a fost destul de stabil, dar de anul trecut încoace s-au schimbat destul de multe, mai ales în ceea ce privește numerarul. Deci, orice întrebare pe care o aveți, ceea ce privește partea asta financiară, o să vă răspund. Inclusiv când ne vedem face-to-face, o să vă răspund. Așa, deci randamentul se va plăti anual, așa cum am spus. Pentru cei sub 100.000 de euro, după 100.000 de euro se poate negocia. Este foarte important să discutăm. Este cel mai important, în afară, știu că pe voi vă interesează partea financiară și pe mine mă interesează partea financiară foarte mult, fiind economist la bază, vă dați seama că pentru mine orice înseamnă numeri. Adică eu dacă mă duc și în business-urile care mă duc tradițional, în mod normal, da? Asta vă povestească Roger, că este aici. Eu când Roger lucrează, eu îi fac calculul în minute lucrate pe ce înseamnă ora lui de muncă. Adică așa funcționează. Dar acest proiect, ceea ce este foarte important și trebuie să înțelegeți, în afară de partea financiară de spate, este partea umană. Partea umană, eu vreau să mă cunosc cu voi. Eu, Alex, Lorena, Roger,
Marius, toți, da? Flori, toți vrem să ne cunoaștem. Deci este foarte important. Pentru că cu voi o să construim business-ul ăsta. Noi am putut să facem asta. Mai mult de atât nu putem să facem singuri. Acum, și suntem foarte onești. Am făcut foarte multe sacrificii să ajungem aici. Foarte multe. Acum m-am dat cu gel și nu vedeți părul alb, dar vă garantez că dacă ne vedem face-to-face și nu sunt dat cu gel, o să vedeți și părul alb. Am făcut foarte multe sacrificii, nopți nedormite, cu copiii de acasă și așa mai departe. Dar noi până aici am putut. De aici încolo, așa cum spun și în celelalte business-uri, este necesar să vină alți oameni alături de noi, să fim mai puternici, mai mulți și să avem aceeași viziune. Să avem o viziune. Bineînțeles, nu înseamnă că fiecare dintre noi suntem asemănători, dar să avem o viziune, să înțelegem, ce vrem să facem, ce vrem să construim, cum vrem să construim. Știu că banii sunt importanți, repet, dar viziunea este mai importantă decât banii. De aceea să știți, vă spun să știți, am și refuzat investitori. Pare arogant, dar nu este. Este pentru că nu vrem să fim mâncați în piață de unul sau altul care doar de dragul de a face niște bani mai mulți, 20%, 30%, vine și a văzut niște puștani în piață care au construit ceva din forțe proprii și acum să vină să profite despre chestia asta. Ceea ce este foarte important este să ne cunoaștem. Haideți să ne cunoaștem cu mare drag. Să știți că așa sunt și în realitate. Eu nu am 15 fețe. Eu asta o am și cui îi place, cui nu îi place, aia e. Dacă mă vedeți în live-urile trecute pe alte platforme, tot asta sunt. Nu sunt altul. Cu mare drag ne vedem, discutăm și punem la punct absolut orice chestie pe care voi vă doriți sau putem să ajungem la un consens, că despre asta este vorba. Contractul poate doar să se asigure că noi doi ne înțelegem. Dacă ajungem la clauzele contractuale, aveam un prieten care exact asta spunea, că dacă ajungi la clauzele contractuale, deja contractul l-ai închis, așa că renunță la el. Repet, în momentul în care o persoană, de exemplu, chiar asta și spunem investitorilor, să știți că asta vă spunem și face-to-face, ca să înțelegeți. Dacă noi ajungem să intrăm în clauzele contractuale ca să decidem care are dreptate, o să renunțăm noi din inimă. Deci ca să știți foarte sincer, o să renunțăm din inimă, o să zicem ok, tu ai dreptate, ia-ți, te rog frumos, contractul, ia-ți banii pe care i-ai, ia-ți randamentul pe care l-ai, te rog frumos, ne vedem de treabă și cam asta este, pentru că avem o viziune mult mai mare și decât să stau să mă cer cu cauze contractuale cu tine sau să stau cum fac ăștia alții, era să zic nume, cum fac alții cu 400 de contracte în tribunal. Prefer să mă focusez să fac casele și mai bine data viitoare, să aibă și mai multe utilități și facilități și mai etc., da? Și. Și atunci, decât să stau să fac asta, să fac aia, la altă prefer să fac aia care îmi face plăcere și anume să mă focusez ca să aducem totuși România asta, că e atât de frumoasă și sunt o grămadă de oameni mișto aici, că eu de asta m-am întors, ca să știți, pentru oameni. Am fost afară, erau nemți în fața mea și se opreau, deci eu aveam treabă, eram șeful lor, da? Și se opreau din treabă și stăteau așa în fața lucrurilor pe care trebuia să-l fac și eu nu știu mai mult de aici, cheamă pe Hans. Și Hans ce făcea? Hans nu făcea nimic, îl chema pe Marc și Marc nu făcea nimic, îl chema pe X și tot așa. În schimb, noi ca români reușim, noi avem modul nostru de a o face și e frumos modul ăsta de a o face, pentru că noi ca români suntem foarte, foarte buni în tot ceea ce facem. Numai că trebuie să ne unim, asta este diferența. Alex a dat de exemplu data trecută în webinar despre acei frați pe care noi am avut în viața noastră, frații Sami, i-am cunoscut, am jucat fotbal, ok. Dar să vedeți în străinătate cum se înțeleg albanezi între ei, să vedeți în străinătate cum se înțeleg curzi între ei. Asta trebuie să facem noi. Noi asta e singurul lucru care nouă ne mai lipsește ca populație, să ne unim. Și nu să ne unim, să mergem, da, ok, mergem mai mulți la vot, bla bla bla, facem. Dar să ne unim să construim împreună. Să construim business-ul, să existe modalități prin care să ne asociem și să reușim să facem lucrurile într-un mod diferit. Și știu că este greu. Știu că este greu să ai încredere. Că pare bine, pare prea frumos. Ia, cum ăsta chiar face asta? Da, dar asta facem de ani de zile. Noi așa am construit toate business-urile pe care le avem. Prin nebunia asta. Bă, chiar există alți oameni afară. Și dacă sunt 20 de milioane de români, așa am văzut eu, la vot acolo au scris 19 milioane, bla bla bla. Sunt 20 de milioane de români. Bă, 20 de milioane de români. Nu există 1000 care să fie diferiți? Bă, 1000! Păi ce înseamnă 1000 să gândească diferit și să aibă o viziune de genul ăsta? Gata, s-a schimbat toată țara. În instant devenim cea mai vizitată țară din Europa. Păi sunt alți oameni, eu am adus aici în România italieni. Și no bullshit, vă spun pe nume dacă vreți. Italieni, nemți, ruși, kazahstanezi, olandezi, i-am adus aici, făceau poze la porci și la vaci pe stradă și nu le venea să creadă. Și când au băut țuică de-a noastră și au mâncat o cașcavea, au luat o razna. Că au zis, Doamne, Dumnezeule, eu nu cred. Deci am avut o persoană din Olanda, deci no bullshit, care a zis că el nu mănâncă roșii în Olanda de 40 de ani. Și a venit în România și a zis, bă, ia o gură de roșii
Și prima oară când a băgat gură în roșie, a băgat roșia în gură și a zis: Ăsta e gustul adevărat de roșii? Și am zis: da, ăsta e gustul adevărat de roșii. Și aveam 3 în frigider, le-am mâncat pe toate. Deci gândiți-vă ce potențial încă avem. Noi în continuare avem chestia asta tradiționalistă în noi și vreau să o menținem. De asta oamenii care sunt acolo, apropo de întrebarea de mai devreme, sunt din locație. Angajații noștri, oamenii cu care noi o să colaborăm, sunt din locație, sunt oameni tineri. Ca să ne învățăm oamenii să nu servească pe hai să-l ard pe ăla ca să-mi dea cât mai mult șpagă, să-i vând produsul cel mai scump. Nu! Dă-i omului ce își dorește el, la calitatea care și-o dorește el și va veni el cu bani din buzunar să-ți dea mai mulți. Pentru că l-ai respectat. Respectul este cel mai important în orice business. Customer care-ul este cel mai important din orice business. Nu să-i scoți banii repede din buzunar. De asta business-urile din Brașov și așa mai departe pierd. De asta business-urile din București pierd. Pentru că ei nu-și respectă clientul. Nu-și mai respectă clientul. Noi o să ne respectăm clientul oricât de mare am fi. Ca să putem să oferim oamenilor, deci voi ca să înțelegeți în aplicație, există o notificare. În momentul în care oamenii vin și cheltuie bani în locație, managerul de resort și asistentul managerul de resort primesc notificare ca să le dea premii și beneficii oamenilor. Dacă voi ați mai auzit așa ceva, deci uite ce insights-uri v-am dat eu aici, asta trebuie să pleci din online. Îți prea insights-uri, după aia fac și ăștia alții de aici, din câmpii, la fel. În următoarele proiecte, resorturi vor fi același tip de structură a locuințelor? Da, vor fi exact același tip. Depinde acum, vă dați seama, eu acum pot să vă spun pe un time frame de 3 ani de zile, 4 ani de zile, designul va fi aproape asemănător, dar ulterior dacă designul va evolua sau apar alte metode de construcție și așa mai departe sau alte trenduri în ceea ce privește modul și materialele care se construiesc, sigur, 100% ne vom adapta. Dar ăsta este designul. Designul este slick, arată destul de interesant cu acea culoare gri antracit 7016 care e o culoare premium, o să vedeți că există un riflaj din polistiren extrudat, este destul de scump, dar am preferat această alternativă pentru că, la fel, apropo de costurile de mentenanță, sunt mult mai mici, adică dacă ai face un riflaj tradițional, noi aici în spate, acum nu îl vedeți, dar avem un lemn, dacă lemnul ăsta este la exterior, trebuie să-l lăcuiești cam o dată la 2 ani de zile, trebuie să-l lăcuiești de fiecare dată. Te salut, George. Deci este foarte important, adică noi cum le-am gândit și este și pentru voi important, dacă vreți să vă construiți vreodată o casă de genul ăsta sau să apelați la noi să construim, o să știți că o să vă dăm astfel de consultanță. Este foarte important să gândiți proiectul pe termen lung, pentru că dacă tu pui lemn afară, poate să fie frumos acum, dar peste 2 ani de zile vei avea nevoie de mentenanță. Și fiecare material are plusuri și minusuri, și tu trebuie să le știi cu toate înainte să iei o decizie ca să construiești. Adică inclusiv, de exemplu, casele astea, noi sub fundație am pus polistiren extrudat ca să am văzut că transferul termic între fundație și casă era destul de puternic, adică rece sau cald. Și atunci am pus polistirenul ăsta extrudat, un polistiren extrudat mai gros, ca să protejăm oamenii când calcă și dacă tu acum intri în casă și pui piciorul, adică și în timpul anotimpurile reci, da? Cum a fost, de exemplu, în decembrie-ianuarie, puneai piciorul pe rece, pe parchet nu simțeai rece. Era o temperatură ok, da? Deci toate lucrurile astea s-au fost luate în considerare. Pereții sunt pereți de 11,5 cu spumă poliuretanică și la exterior încă 8 cm de polistiren și în zonele în care am pus acel riflaj din polistiren extrudat am pus 6 cm izolați, da? Și lipiți cu un silicon, nu silicon, este un adeziv special care s-a pus acolo ca să protejeze. Și bineînțeles o decorativă, inclusiv decorativă, are un strat de protecție siliconat ca să nu permite căldurii neapărat să intre în interior. Dacă tu pui, de exemplu, ieri când am pus mâna pe o casă, era foarte fierbinte, dar în interior peretele era rece. Iar la interior este gips, bineînțeles în funcție de cameră s-a pus gipsul respectiv, iar casele, instalația electrică a caselor este făcută astfel încât să protejeze fiecare cameră, pentru că noi, dacă voi calculați și îmi pare rău de acea tragedie care s-a întâmplat. Noi am început practic construcția în momentul în care s-a întâmplat acea tragedie în Mizil și atunci, ținând cont de, bineînțeles că spuma poliuretanică oricum este ignifugă, dar am zis să protejăm casele și mai mult și am făcut fiecare priză, fiecare întrerupător are câte siguranță. Deci dacă am pus, cred că puteți să vedeți pe internet, cred că am pus și poze
cu panourile electrice sunt extrem de sigure, da? Deci totul este extrem de sigur, inclusiv la restaurant, unde restaurantul este făcut din structură de lemn și terasa tot din structură de lemn. Și o să vedeți că e mișto tare. Am făcut, cum am făcut balcoanele de la case, cu acea sfoară de asta groasă, era de 12, ceva genul ăsta, cam așa, de 4 cm, 4 cm diagonală. Am făcut absolut tot restaurantul la fel în același design și o să vă placă sigur 100% și modern acum. Inclusiv lampadarele și tot sunt făcute la fel. Și o chestie foarte importantă, pentru că mie îmi place să beau bere, nu avem bere de asta nasoală, avem bere bună, inclusiv berea de la țap, e bere de la König Pilsner, pentru că am zis că să luăm o bere bună, tot ceea ce găsiți acolo este de high quality, deci absolut tot, de la mâncarea o să fie high quality, băutura o să fie high quality, dar prețurile o să fie decente. Deci eu vă garantez că prețurile care o să fie acolo o să fie mai mici decât la localurile de fițe din București. Deci o să vedeți voi când ajungeți acolo și facem comparație unul cu alții, pentru că eu am făcut meniurile. Și bineînțeles, mesele frumoase, cu față de masă neagră, cu șervețele albe frumos, toate persoanele o să aibă șervețele, cu inel branduit, cu, nu știu cum se cheamă asta, pe care se mănâncă din piele, totul branduit, totul frumos, adică totul la nivelul high quality, da? Inclusiv bucătăria este gândit să fie high quality ca să poți să gătești toate tipurile astea de mâncare. Chiar a venit un vecin zile trecute la noi acolo, că am fost și ieri și alaltieri, și ne-a zis că, bă, frate, dar ce creveți ați făcut aici? Nu m-ați chemat și pe mine să-i mănânc și zic, nu mă las că i-am mâncat eu acum pe ăștia. După aia, când veni face pe următorii mâncăm. Vă mulțumesc, sper să ne contactați, sper să intrați în legătură cu noi, sper să vă placă proiectul care îl avem și toată speranța asta o să ducă tot timpul către un viitor mult mai frumos atât pentru noi cât și pentru copiii noștri, pentru că până la urmă atâta contează. V-am pupat, vă salut, la revedere, mult respect și ne vedem în webinarul viitor.